Salut! Eu sunt Maxim, fondatorul companiei Vinmax SRL, înființată în 2011. De ce anume cafea? De ce aparate? Este simplu. Scopul și misiunea noastră este să oferim cea mai delicioasă, aromată și din altă calitate cafea, prin intermediul aparatelor de tip vending, birou sau casă. Suntem printre primii în această industrie din Republica Moldova. Colaborăm cu companii de renume, Saeco, Necta, Bianchi și anume cu aparatele lor de cafea. Colaborăm cu acele fabrici de cafea a căror nume și gust de produse vorbesc de la sine. Portioli, Marzotto, Varanini, Pellini, Pera, Covim. Suntem reprezentantul oficial al brandului Dr. Coffee în Moldova, ceea ce ne permite să vă oferim și mai multă calitate și diversitate, întrucât modelele de aparate de cafea superautomate vă oferă posibilitatea de a vă alege varianta optimă în funcție de necesitate, preferință și buget. Chiar și cea mai simplă cafea își deschide aroma în aceste dispozitive și surprinde plăcut cu gustul său. Dacă mai devreme ne ocupam doar de cafea, la nivel profesional, acum încercăm să ținem cont de toate nevoile clienților și ne-am extins gama de produse, de la capsule de diferite formate, cât și cafea măcinată sau fără cofeină. Majoritatea produselor noastre de cafea provine de la cele mai bune prăjitorii italiene, ce se transmite din generație în generație, devenind o adevărată artă a cafelei. Preferințele lor gustative sunt cele mai apropiate de consumatorul nostru, și anume cafeaua cu gust intens și cu un ușor retrogust de ciocolată și zahăr brun. Acele mărci de cafea pe care le reprezentăm pe piața Moldovei și Transnistriei provin în mare parte din America Latină, boabele premium de la Robusta și Arabica, de la Portioli și Marzotto. În sortimentul nostru există și o cafea specială, anume creată pentru regiunea noastră, sub brandul de Cafea Angele și Cafeoro, care nu va lăsa pe nimeni indiferent. Prețul său relativ accesibil permite tuturor consumatorilor noștri să se bucure de gustul său complet și elegant. Compania Vinmax se dezvoltă mereu și datorită participării la expoziții specializate din Moscova, Milan, Rotterdam, Shanghai, a devenit distribuitor oficial al companiei ICT Technology, cel mai mare producător mondial de sisteme de plată și telemetrie. Toate acestea ne-au permis să cooperăm cu mai multe companii mari din Republica Moldova, precum Automol, Intercars, Linela, Darwin, Tucano. Încercăm mereu să fim mai aproape de client, astfel oferim produsele noastre atât în rate cât și cu diverse reduceri plăcute. În plus, fiecare client care a achiziționat un aparat de cafea de la noi poate conta pe suport tehnic, garanție și post-garanție. Mai mult ca atât, suntem dispuși să oferim cănuțe de toate mărimile și alte materiale de marca Portioli celor cafenele care doresc să lucreze cu acest brand de renume mondial. Mai multe informații puteți obține vizitându-ne la adresa noastră din Chișinău și la o ceașcă de cafea aromată, managerii noștri vor selecta cea mai potrivită opțiune pentru dumneavoastră. Vinmax, totul se începe de la o cafea.